Locul aripelor, de Mihai Eminescu. Strecor degetele mele printre bucleleți de aur. Raze care cad în valuri pe un sân ce n-am văzut, căci corsetul ce-l ascunde e o strajă la tezaur, iar ochiți, gardianii, mă opresc și mă sumut. Ochii tăi înșelătorii, adicii nu-i pot vreodată, căci cu două înțelesuri mă atrag și mă resping. Mă atrag când stau ca gheața cu privirea desperată. Mă resping când plin de flăcări eu de senul tău mă ating. O, atunci mâna ta-i tare și respinge cu putere mâna mea, care profană ar intra în sanctuar să se ascundă în săniți tineri, pe când eu, plin de plăcere, să uit lumea-n sărutarea-ți și în ochii tăi de jar. Astăzi însă nu sca flama cea profană și avar. Inima mie sunt astăzi, cald și dulce-i pieptul meu, azi sunt cast ca rugăciunea, și timid ca primăvara, azi iubesc a ta ființă cum iubesc pe Dumnezeu. Tu surezi cu neîncrezare, căderea ești tu copilă. Lasă ca sub gazul roșu eu la sâniți să pătrunzi, să deschei corsetul ista. Tu roșință râzi gentilă, eu să apăs fruntea mea râzândă între piepții albi, rotunzi, și să strecor a mea mână după gâtuți de zăpadă. Tu roșești, tu nu vrei, Marta. O, de-ai ști ce caut eu, ai sură de șal tău umăr ai lăsa ca să se vadă. Să-ți privesc în ochi cu capul rezemat pe pieptul tău. Conjurând cu-n braț molatic, gâtul tău cel alb ca zarea, apăsând fața-ți roșită pe-al meu piept, bătând mereu, eu cu cealaltă mână pe-ai tăi umeri de ninsoare, locul aripelor albe le-aș căta-n delirul meu.